Bun, gata. Și copii... Ce mă pe asta? Că n-am mai jucat. Da, n-am mai jucat. Asta e un warm up înainte să se leagă mapele și astea. Aoleu, aoleu, ce warm-up. Era să dau un alt. Dun, dun, dun. Who don't know what is coming? Who know what is coming? Gata, termină. What? Stai cu. Go, Gata cu TikTok-ul, copii. Vai, Alex. Votează Ancient și Nuke. Trebuie două, da, și Nuke. Ancient și Nuke, Ancient și Nuke. Where did you go? Gata, atâta facem. Bun, o dată, cred că mai trebuie să votăm. Acum e. Overpass și Dust? Nu, Nu, e. e. Ah. O să voteze probabil că Overpass-ul, Vertigo și probabil că Dust 2 sau Inferno. It's working perfectly. Wake up set. Tima. Banează Inferno. Miraj. Banează Miraj. Ba da, n-am probleme. Numai că știu mai multe smoke-uri pe Miraj. Tima. Da, de ce vreți să jucăm Inferno? Bă. Tima. Bă, de ce vreți să jucați? Dar nu crezi că am jucat deja o grămadă meciuri. Da, dar e mult mai fain e mult mai fain Mirajul. Da, nu. Da, nu. Am să Nu. O să fim teroriști. Eu nu-s Mohamed ta. Nu încă. Hehehe. Bă, dar oprește TikTok-ul. Oh, fuck. Bag ciorul pe Dudi, dacă mai filmează vreodată Dragoș, că nu vreau. Bine, nu mai zic. Bă, pe ăsta trebuie să-l punem pe mut, o să-l dăm la casa de adopție. Exact. Dar nu mă mai primesc încă o dată. S-ai dat tot singur. Asta e pentru content, mărzi, mulțumesc. Da, îmi dai 100 de euro Am după 10 vizionări la un videoclip, bă, popular. Majoritatea de la mine. Serios. Și mă, Alex. Ok, ce trist. Ce V-ați uitat la clipul sau nu? Nu. Oricum e Eu nu mă scurt. interes, nu-mi place GTA în momentul de față. Da, tot eu te general, văd pe asta o lună că te joci GTA. O să las riful, probabil, dar mă rog. Ce fain. Ce? Frumos. Hai mergem, bă, hai mergem, că bă, ăștia Ăla e nu... banana sau ce? Unde? Ce-i? Da, banana. Hai, copii, că singur cu bomba. Copica bine. Bravo. Bă! Bă, că acum e disperat, drag. Mai du-te tot, dracu. Eu nu. Am puțin. Unul banana. Banan. Yes. Come. Mort unul banana. Du-te, plantează. Eu nu aici jos. Bravo. Du-te, plantează, repede. Opa! Bravo, Unul Patricia. banana, unul city. Behind purple. City o Ține să acolo, vin. ține acolo. Nu, dar așa, Vine city. Bine. Acolo e Alex. Nice. Ești prea bun, bă. Știu. Pe Fortnite. Da. V-ați mai jucat? Nu. Foarte bine, copii. Nu cred, crede-mă că nu știi cum abține în momentul de față.
fun. Am zis fun. Dacă nu vă dați seama, am zis... You know what's fun? You! Nothing. Killing! Cows and for food, yes. De ce ai scris? Ce fain e Eu mult după ce mi-au al doilea, eu după ce mi-au al 1000-lea bani, că am scris. Da, ce mai dă o dată, te rog, ketchup-ul. Eu nu mid. O să dau City. Uite, că se duce bine. Chiar o fă bun. Nici nu mi-a luat flash. Nu de multe ori. Păi, știu. Eu mai multe flash-uri mi-am luat de la Alex și de la Tudor decât la Eu n-am dat nici măcar un flash. Alex, stai acolo, Ching-Chong, stai! Nu garantez că e bun. Eu în spate. Am dat smoke. Parcă stai. Mort graveyard. Bă, nu e ok. Așa. Bine, te bagi muștare în fața mea. Du-te dracu. Data viitoare, dacă Ce mor, ce? nu... Du-te dracu. Banana 1. Banana. Ok, good muștar. A, deci nu m-au luat. Ba nu, a tras cineva după mine. Eu am tras. A. Nu mai spăriat. Ultimul e la mine, cred că banana. Lasă-l, că probabil că dă save la ceva. Că l-a omor pe portil. Cred că au avut atac a nostru. Da, l-a omor pe portil și l-a dat acolo. Bă, da, stai, rămân eu bombă, rămân eu. Ok. Si, era... o salva Galilu. E la noi în bază. Acolo, ai grijă pe ce-ți dă pic. Nu, ca să-l iau. Nu, n-am o pasaj. Vă mai trebuie? Mai mergem iarăși B? Cum vreți, eu dacă vreți vă dau bomba și mă duc singur. Poate pentru niște info. Ok. Luați voi bomba, mă duc eu singur. Sau vreți să pușeți primit? Fă ce vrei. Bă, ce-am făcut? S-a schimbat? Ok, ce la hâs? Headshot. Headshot percentage. Aici e mai diferit. Stai, așteaptă. A, 66%. Are Gigi, cămătarul are 100%. Păi, Și eu. Să trag în cap. N-am spus care. Vino și fă-mi bus. Vino aici, fă-mi bus. Unul, cred că low. Apartments. Nu bag. Ce pui mei faci, bă, ești prost? Îmi dați unul smoke city. Bun. Cred că l-am văzut graveyard. Uite-te graveyard, Alex. Sus! Acolo! No! Baby girl. Purple, are you having a stupid man? Mă lăsați să-l înjur. Nu. Da. Aici suntem foarte family friendly. Purple. Your father and your father, and the Lord. You know, man, you know? In your country, all are gays. And Including your mother and your brother and your father and your sister and your brother and your cousin and your aunt and your brother. Purple, you are bad, Purple. Your father and your father doing. You are bad. People are sleeping on you, Purple. Who are these small girls talking to? At least I have big dick. Asta am A vrut small să girl with a big dick? That's fucking disgusting. Yeah, Oh, so you don't you're have dead. a dick. You are having a vagina. Yes. Nu mai vorbiți urât. Nu mai vorbiți urât, gata. Am zis vagina. I mean, Black you're girls balls. with a dick. That's just really weird. But at Just least I'm shut a man up. with a dick. What, man? I have big I'm gonna dick say and the you don't. N-word, I swear. Îi dau Yeah, mula. sorry. I don't care. I'm white, so what the fuck? Yes, I'm yes, too I'm white, white and man. racist. Mm-hmm. Like I'm brown, not that white, but it still works, okay? He's black. I'm not black, okay? Are you He's black. racist? Very black. Man, I will kill you all if you kill me because I'm black. Okay? Because I'm Arabic and I know how to plant a bomb, okay? Atunci ține bomba. Activa, bacalaca.
Plantează aici. Bă, nu. Mi-a făcut la maică Nu, mea o pentru că glumă m-am uitat despre numai. 7-Eleven, 8-11 și 9-11. Da, și eram și eu la ei acasă când i-a făcut gluma aia cu 7-Eleven și 8-11 și 9-11. Săraca maică sa, ce greșeală. Dar știe că-s nazist. Oh, fuck! Nu! Bă, Ching Chong. Bă, Yes. știi ce-a făcut maică ta în 2010? Știi ce-a făcut maică ta? Știi ce-a făcut maică ta? Știi ce-a făcut maică ta în 2006 sau 2005, nu știu. Zi, bă, știi ce-a făcut maică ta în 2010? O făcut o aniversare 4 ani de la căsătorie. Un accident, adică tu. La fel s-a întâmplat și după o lună și câteva zile cu tine. Yes, man, every day. How to Să nu virat vă uitați dreapta pe is filmare ce am scris în chat, ok? Ok. How to virat stânga as a human. a om. So. Purple, are you having a stupid? Purple, are you black or white? Good question. Muzica mea favorită, Alex Black and White de la Michael Jackson. Aoleu. Oh, fuck! L-ai văzut pe ăla cum a fost zburat, mă. Purple, are you having a stupid? Yes. De ce faci pași inutili, negrule? De-a Uite-te lung, Alex. Ia le că l-am văzut pe negru. You big black cock. Du-te, plantează. Ok. Nu mai contează. Am zis că coș. Asta e cocoș, coc. Da. Sau rooster. Mă rog, tot aia e. Mă rog. Cum vrei tu să o înțelegi. Sau nu. Alex, ieși un pic de după cutie. Aha. Fuck. Că mă știe, mă! Bine. Mi să mi-l știi că nu ne pasă. Că noi am plantat Antoa, scuze-mă. Vezi că ai pus 3 aronduri, ce prost! Yes. I'm waking up from ash and dust. I wipe my ass, then I slap my nuts. Dar tu de ce râzi? Mârzi. Ai văzut la sănădina ce... Cine joacă un X0, băieții? Nu. I'm waking up to I wipe my ass and I slap my nuts. Copii, voi știți că eu încă filmez, nu? Dar și I'm waking up. lune, cred. Și S. Am văzut un Twitch streamer care mi-a devenit faimos că fără să era alb și o zis the N-word. Ce frumos. Ai văzut ce s-m-a cudat el, o mărții? Foarte frumos. Elegant. Mă las de joc. Bine. I'm waking up to ash and dust. I'm waking down. Bă, eu mă trezesc jos, nu sus. Mai I'm waking up to ash and dust. I wipe my ass, then I slap my nuts. Da. Hour. Aoleu! Care l-a văzut careva pe el. A făcut contur la cap. Nu, dar am auzit. Long, library. Good. Good Nice tag. call. I'm gonna put the JoJo Bizarre Adventure opening, I swear. Don't. Giorno Steam. Giorno. Muzică. Nice. Bă, vezi că iau copyright, copile! Nu. E foarte gay. Ok. Dacă fura ca cineva ca I wipe my ass and I slap my nuts. Ataci! Dar nu pot să mă ții fără să spun.
Păi îți fac prea mult. Și, na, Do it. Bun smoke, Alex. bun smoke. Nimeni acolo. Cred că dacă îți dai după ciment. După saci. După saci era. Ți-am zis? I'm waking up. To ash and dust. I wipe. Mai... Mi-ai dat mare Let me stay flash. liber site to yellow. The site is free. Banana. banana. You like it? Plant, I plant, like plant, it. plant, plant. Banana. Banana. Ce-ți place ție? Am. Îmi place de om banana. Stai că mă uit până pe... I'm waking up. Yes. Very big. Small. Are dacă stau aici, mor? Nu. Da, nu. Nice. Iar s-o băga la noi în bază. Probabil. Waking up. Ash and dust. Mă, dar oprește-te! They fine. Ești negru. Aici avem una Și ca... zici de mine. Una ca aici. Am uitat cum să pun punct. Și acum am zici. I think, in my opinion, because Ching Chong, it's a big... Good for smoke. Nu știu ce-a fost aia. Nu crezi că eu știu? Du-te, Ching Chong. Mă, Ching Chong, mă, răzic mai tot de gol, că ai făcut pași. Eu? Niciodată. E plantale. Acolo, bă, că nu e plan. Da, mergi mai Hawks meciul ăsta. Runda, scuze. Yes, man, very good decision, man. Sorry, but I say you, but touch, the fucking group it's B. touch! Oh, pai pe negrule. Și era cineva. Era. Era. Chiar îi pasă foarte mult de tine și nu-i pasă de bombă. Da. Ești autist. Băi, I have a good idea. nu. Dați F2. Pune yes. Pune yes, bă, bun. Tudi pentru content, pune yes. Nu pun. Asta chiar pune. Nu fiți. No. Așa, bun. Ok, da. I'm gonna break my monitor, I swear. Who else? Joe. Me. Who is Joe? Me. Joe Biden. Joe Wins the Biden. state of Alabama because he loves his sister. Pentru efectul comedic. Oh. Oh. Hai să-i dăm la Tudi. Unul long. No. Dai la Tudi. No. Ba da. Tudi e bun. Daddy Tudi. Ce pe penultimul loc dacă e bun? Că el e prea bun pentru primul loc. I-am dat ca prin smoke. Fuck this shit. Ce ai făcut? M-ai speriat. M-ai speriat! Ei, și eu pe tu. Și pe tu. Jur că spun cuvântul cu N. Nu spun. Era în cap de cealaltă. Mega. Aoleu.
Ha, stai că eu am bombă. Bă, mă pune să dau acolo dacă e destina copiilor. Zile că da, e făcut pentru copii. Și eu sunt Și Alex pe pământ. O fac. Dacă am prins. Very good Bobby Smoker. Calaiem Bobo. Lion Baba sau Bobby Smoker. Papa Smoke! Asta în loc să țină mid. Stă pit și ține library. I'm gonna break my nuts and beat the hell out of them. I swear. Ce? No, I'm stupid. No. Let's destroy India. Kick yellow, please. Who kicks yellow has a big dick. I might not be good at games, but I'm just gonna warn you. Do you know that black African guy? I'm gonna fucking destroy your computer. Yes, my friend Trust Cabral, me. you know. Trust me, I'm gonna fucking destroy your computer. I'm gonna destroy your mother. Try me. Fucking try me. I'm gonna try you and 5 guys at the same time. Pe care nu pare rău, Ale. Care a ieșit? N-am ieșit. Nu, pe care l-a scos? Păi ăla care mă omoră pe mine. O zis trame, deci. Și crezi că eu i-am zis, nu tu. Ce trist. Foarte trist. 4 versus 4. Purpil, I'm gonna kill you and your family. Yes, man, every day. Aoleu. Eu trebuie la Dați kick la purple. Nu vă bate joc de meciul ăsta. Toți suntem 4 versus 4, fără să ne batem joc. How did it happen, my friend Muștaru? Cause you're gay. Să auzi ce fac acum. Nu. Emma... Da, mi imaginez. Mă scarpin. Unde? La pat la jigă. De ce? De ce nu? Am dat 7 glanțe. Acum am dat unul pe o găină. Sport, bani, da moja na dușman, oftică-ți pe mine. Da-ți băraște. Cin, han, cin, chan, și eu da... Dă-te! Jingle-langing. Dă-i cap. Care cap? Ești slab! Timp dă-te mie! Ție vrea să-ți dai. Și am dat. Nu e dat. Oh, yeah. Feels so good. Yes. Nu știu, Mai dai acum cap. Alex, dacă m-ai rezonat așa... Ce? I'm gonna break my monitor, I swear. I want to shit on you. Cinjong în chat. Mi-am luat decoy, da, mi-am luat decoy. O, măcar mai bine să joace ca și Cinciong pe chat. Să nu vă uitați pe video ce am scris în chat, ok? Bă, ce proști Îți doi sunteți! HP că unul mi-a dat o grenadă la picioare. Ce proști sunteți, sincer, vă zic. Din greșeală, jur. Da. Boost me purple. Boost me green. Hai că te boostezi, Alex, pe
Ăla avea Clay, VP. ce vrei? Pa... Post. Dăm și mie să fac cum să-mi fac puța mai mare. City, uite-te tu, City. Ce bun flash i-am dat la muștar. Ce... Băi, ia da mămoară! Yeah, am făcut asist! Mămoară când mă mămoară cineva, mă! De la mine, Ce-am văzut, mă! Daniel, să mă ești mai negru. A doua. Păi Cici, dă AVP-ul la muștarul și nu ție ketchup-ule. De ce? Ca să-și bată el joc și să nu facă nici măcar un kill. Tu te mă că i-a dat kill la ca să te poată omorâ Tata cu a el. făcut un kill pe mine. Cu el. Bine, eu! El, mă, cu AVP-ul ăla lui foarte bun. A făcut un kill pe minus. Taci, că n-ai văzut. Mersi. Cum să nu văd nimica dacă mi-a omorât fix pe mine? Nu n-ai văzut nimica, Exact. n-ai văzut nimica, nu mai murit. Exact. Ce mai Chiar vă văzut dați seama glonțul tu? How black Mai is dă-mi this odată man? flash. Dar știi că nu m-au dat Dumnezeu. Mi-a dat jumate de HP jos printr-o brombră. Bobby Smoke. Omorâ cu focul. Nu întreba acum. Și încă și orbă, bă, încă și orb la omoară cu focul. Da, ca și cine? Ce râs am, bă. Bravo, pur. Ia la Alex, unde îi? Am făcut și spus. Alex, tu ești prea bun pentru jocul ăla. Eu zic să te duci pe Flappy. Ce dracu? Pe Flappy Bird. Nu știi jocul. Oh! Bine, mă duc pe Angry Birds. Dacă acum mi le instalez, numai să... Numai acum stai că mi se instalează, acum mi se instalat. Ia. Cic-Joc care încearcă să dea clutch cu noi. Da, oprește-l că mi-au și de la asta copyright. Oprește! Oprește! Și că nici dracu nu te Scuze, știe. nu mai urlu. Oh yeah, I feel so good. Aoleo. Deci mă cât e reporturi acolo. Nu, bă, acolo nu. suntem- Haideți-a copii că eu am bomba, eu șmecherul. Tudore, tu ești prea bun. Uite așa de bun că am dat din cealaltă. Ești... Du-te muștare. Acum. Tu ești punctul atractiv la această lume. La apartment! Am ajuns. Bă, deci, ăsta Alex știau de îi știi că moare. El asta că așa am avut Galil. No! Ia la asta, dă-și play cu Deagle-ul. Da, și bă, că eu sunt profesionist la așa ceva. You want to see me, man? Very good loader, man. Scris în chat. Ooh, man. Să i-am dat la Tudor report pentru Griffin. Iară mă blochez, mă! Hai de Ce? Alex, nu, blochează-l! Ce prost sunt eu. Amor. Serios. Ia. Pau.
Sping, ding! Sping, ding! Frumos, meciul conduceam. Îi mai dăm un report pentru Griffin. E al doilea. Frumos, meciul conduceam. Conduceam. Bine, bă. Deci așa, how to virat left as a human. As a om. As a om. As an e WP on CSGO. Care dă un X și 0? Na. Hai. Eu. Tu începi. Care începe gay. Ha, bă, copii. Bobby Smoke! Nu. Ching chong, just say go cases, underline kong ching. Allah Akbar! Bă, cine joacă în 4-1-S? Eu? Majoritatea proilor mai nou. Pitu, nu? Nu știu eu să-i Ușează la Alex. F1, guys, F1. Who press F1 has a small dick and is gay. Ce? Yay! Serious, nu. Am păsat F2, dar nu știu, mă, iar mi-e buguit. Dați kick la Purple. Nu. Păi dăm surrender. Nu. Mă știu, Alex, ne-am Dar putem da surrender acum. Am rămas numai noi doi și am dat surrender. Dar putem da surrender și acum. Numai că trebuie să acceptez. Cima. Bine? Mai numai unul. Uite-te. Hai, Gigi, cămătar. Graveyard, nu cred că e? Nu-i? Acolo? Sus. Bă, îl știți pe Ionuț de pe Eu Metin? zic că banana sau să-i tăi. Cima. Bă, dacă mai dădeam 10 damage, aveam 6 damage. Bă, dar tu ești prost, mă, ai avut 4 kill-uri. 15 Eu fost headshot. Câte runde jucăm? Câteva meciuri. Cică. Amă. Zi serios câte runde jucăm. What is the jiggle skin? Gălezi. Alex. Cică. Și pe meciul, ce trist. Da, du-te, be. V-ați dus amândoi. Fai, și m-ați lăsat pe mine cu Purple. 2 mid. Da, v-am întrebat. Mort unul. One man, Mă duc să-mi pun apă. Da, te-am întrebat? Da, eu. Tu nu l-ai auzit în spatele tău? Da, ăla-i cu echipier. E Purple. Nu-i cu echipier, e Purple, e Gargamel. Ok. Never say this again, man. If you not. Chin hanchin and chansiota. Jingalang jing. Oh! Unde-i bomba? Oh shit! Vai, ce era să-ți scape eu acolo intenționat. What is the jiggle skin? Ăla e pe muștarul, mâncați așa. Era la zi cu Andrei. Yes. Yes, he's very cute. Yes. At least he's not black. John Cena. Ia la ăsta. De unde mă știa... Cică. Am fabă. L-a omorât. Aoleu. Măcar eu nu simt cool și mă duc prin banan. Dacă fac clash îmi dai 10 lei.
Banan. Banan. At least I have big dick. Banan. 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 Purple. Banan! Let's kill la purple. Nu, am să greșeală F2. Știi că F2 e fix lângă F1 și nu. Și eu din greșeală am apăsat F2. Dar de ce să... Din greșeală intenționat. Oh, nu, am vrut să... Oh, nu, am vrut să-i dau kill la purple. Jur că am vrut să-i dau la purple. Fuck! F1 please. Who? Ask. Joe. I know who Joe is. I know who what the dog doing. I know who Candice is. No, that's fix. No. Oh, no me. Who? Eu mor. Who? Alex was getting banged by 5 guys. Măcar l-am omorât. Banged by 5 guys. De ce a ieșit muștarul? Bună întrebare, de ce și muștarul? Să zicem că nu da rage. Ok. What is a jiggle scene? Jiggle. Tu. Alex, what is the jiggle skin? Da. După ne ducem pe GG Easy. Nu. Pe Elite Gun. Nu. Dar nu mă bagă pe Elite. I don't care, man. Și pe GG Easy mult mai fain. Ba da. Ia ce era să mai ies. Încă o dată. Flying your mother. Din Purple gay. Alex, uite în chat. Ai văzut, Alex? Bă, nu. Cine dă clutch gay? Niggers! In Mărzi's video who said the N-word. Vai, eu să-l pun că nu-i pentru copii. Ching Chong. Nu-i pentru copii, făcut de copii. Exact. My god, oh my god. Oh, acum am dat seama de ce am spus. My god. Dar mie îmi plac copiii. Oh, fuck. Gigi Camataru, oprește-te. Adolf Hitler. Uite-te în spate. Bă, mă știi, bă, good job, Hitler. Nu eu. Stau 4 reporturi pentru briefing în meciul ăsta. 5. Pune-le tare acolo. Mă, numai 3 am dat, numai la Ching Chong i-am dat 3 reporturi de briefing. Ce? What is a jiggle skin? Acum. Glizzy. Ce? Unde mă duc? Nu știu. În Palestina, după bombe. Îmi dai mie AVP-ul? If you give the EVP So you understand what I say? Give it. Give it now! Mie. Ala, portocala, cine mi-a furat banana să mă dea înapoi? Nu, când începe runda vă dau la unul că încă încerc să mă decid. Încă mă decid, îmi pare rău. Niciunul.
ce nu s-o dus peste? 7 zile! 7 zile! Aoleu! Another 7 days, very good. Another very good 7 days. Dacă am făcut ceva, și o să mai pot juca o săptămână. Alex, te joci Roblox acum sau ceva? No. Please. I'm going to play something on the phone, man. Bă, hai dați pe GG sau pe Elite după match. Aoleu! Ia. Aoleu. Alex. Stai. Nu, că mai este o rundă. Da, yes. Da, yes. Hai că de ninja am fost eu dacă e. Respect. Ted, shut up.